ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psihoterapeut Elena Harbur și astăzi vorbim cu Mihaela Rus, președinte al Colegiului Psihologilor din România, filiala Constanța. Bună ziua! Bună ziua, bine v-am regăsit! Mulțumesc că ați revenit! Aș vrea să abordăm astăzi subiectul pieței muncii. Există multe schimbări, multe provocări și nu neapărat de bine. Da, piața muncii este într-o continuă schimbare și noi, ca și indivizi organizaționali, trebuie să ne adaptăm la această piață a muncii în contextul actual. Am trecut prin multe. Da. Să nu uităm că tot contextul pandemic ne-a adus alte setări. S-a lucrat foarte mult în zona de online. Da. S-a lucrat foarte mult de acasă. Oamenii au devenit cumva comozi din punctul ăsta de vedere, în sensul că s-au echilibrat pe zona de familie, au redus anumite cheltuieli cu ceea ce înseamnă deplasarea la locul de muncă, au putut să rezolve și alte probleme în timp ce lucrau online de acasă și de ce să nu spunem că și în acest moment există acest format online sau formatul hibrid în anumite companii. Da. Pentru că costurile, dacă vorbim din punct de vedere al organizației, costurile s-au redus foarte mult legate nu neapărat de salarizare, ci de contextul muncii. Da? Nu mai îmi trebuie spațiu să plătesc chirii foarte mari la birou, decât un spațiu poate foarte mic pentru un nucleu administrativ, transport, masă, etc. Și atunci am văzut că ne este bine, am văzut că putem funcționa și așa și este foarte greu sau nu mai există acea motivație a revenirii în context organizațional. Da, sau există o motivație redusă. Vrem să mergem la muncă, dar vrem să mergem la muncă numai 3-4 zile, nu mai vrem să mergem 5 zile. Ok, este o altă problemă care o vedem acum discutată în zona europeană. Dacă reducem săptămâna la 4 zile de muncă, pentru ca celelalte să le alocăm familiei. Este o dezbatere, nu știu dacă acest lucru va rezolva toate problemele cu care ne confruntăm și vorbesc aici de bullying organizațional, de burnout, dar eu nu cred că burnout-ul se rezolvă doar prin faptul că ai redus ziua de muncă, pentru că dacă ne uităm la cauza burnout-ului, cauzele burnout-ului țin de contextul organizațional, de ceea ce se întâmplă în organizația respectivă, nu neapărat de durata muncii, da? Că poți să te duci să stai 8 ore la muncă și să stai degeaba, să fii subîncărcat pe sarcină, da? Sau din contră să ai sarcini conform timpului de lucru și să nu resimți acest lucru, da? Pe de altă parte, poți să ai 4 zile de muncă, dar cu o supraîncărcare, da, extrem de mare și după 4 zile pe săptămână de muncă să fii în burnout. Da? Deci nu asta rezolvă problema de epuizare la locul de muncă sau alte probleme psihologice care apar în contextul strict legate de contextul muncii. Există o corelație între această dorință de a se reduce săptămâna la 4 zile de lucru și această comoditate de care vorbeați mai devreme vis-a-vis de îmi place să stau acasă cu familia? Da, există această... Adică a venit reactiv? Există această corelație în sensul că bănuiesc că 4 zile se va sta în context organizațional și o zi se va sta în online sau în formatul hibrid. Acum depinde de cum funcționează fiecare individ organizațional. De exemplu, eu sunt o persoană căreia nu-i place să lucreze acasă. Mie îmi place să mă duc în zona organizațională pentru că eu în context organizațional sunt funcțională din punct de vedere organizațional. Eu și în pandemie m-am dus la birou pentru că eu
acolo identificam că este spațiul meu de lucru, da? Dar asta spun eu, ca și persoană organizațională. Este clar că perioada asta de pandemie ne-a schimbat foarte mult setările și noi trebuie să fim în context cu setările, inclusiv pe zona de digitalizare. Se vorbea foarte mult, dacă vă aduceți aminte, în context pre-pandemii despre digitalizare. Facem digitalizare, dar nu făcea nimeni nimic. În momentul în care a venit pandemia, a trebuit să facem acest lucru. Da? A trebuit să ne digitalizăm pentru că altfel nu puteam funcționa. Ne-a plăcut această digitalizare, dar care a venit la pachet și cu o serie de probleme, pentru că încă din contextul pandemic eu atrăgeam atenția asupra sănătății psihologice a populației. Și dacă vă aduceți aminte, la nivelul filialei Constanța am instituit un grup pe care îl avem și acum, grup consiliere de criză COVID, nu neapărat pentru persoanele care contactau boala, ci pentru persoanele care nu reușeau să se adapteze la noul context. Pentru că nu toată lumea a funcționat ok în perioada de pandemie. Să ne gândim, înainte de pandemie stăteam 8 ore la serviciu sau 12 ore. În pandemie a trebuit să facem aceleași sarcini de acasă cu 3 membri sau 4 membri ai familiei. Da? În care redescopeream ce înseamnă viața de familie în același context cu contextul organizațional, cu munca. Și a trebuit să găsim un echilibru, între muncă și contextul familial. Adică să acord atenție suficientă și membrilor familiei, să am interacțiunea eficientă cu membrii familiei, că aici nu e vorba de temporalitate. Mai aud, fac o paranteză aici, trebuie să ai timp cu copilul. Nu, trebuie să ai timp de calitate cu copilul. Pentru că dacă stai jumătate de oră și fumezi o țigară și bei cafeaua și copilul se joacă timp singur, nu înseamnă că ți-ai petrecut timpul cu copilul sau cu familia. Da? Dar dacă în jumătate de oră te joci cu el, discuți cu el, dezbați cu el probleme, ăia înseamnă timp de calitate. Deci este extrem de important cum ne-am raportat în această perioadă de pandemie, iar foarte mulți nu au găsit acest echilibru și știți foarte bine că au existat divorțuri în această perioadă pentru că au venit și au redescoperit familia și au zis, cine sunt eu în acest context familial? Dar eu eram mai obișnuit acolo să lucrez. Dar mie mi se părea mult mai ok. Da, este clar că fiecare dintre noi avem pattern-urile noastre de comportament și de adaptare organizațională diferit. Dar asta a fost contextul pandemic, în care a trebuit să găsim echilibru între munca noastră, între viața profesională și viața personală. S-a terminat contextul pandemic, am revenit în organizațiile noastre, a trebuit să reconstruim acele relații. Eu spun acest lucru că nu a fost ok că mă simt mai bine în organizație decât acasă, pentru că sunt paliere diferite și interacțiuni diferite. Absolut. Setările noastre comportamentale pe interacțiuni sunt diferite. Într-un fel interacționez cu colegii de muncă și în alt fel interacționez cu familia. Da? Să nu mai vorbim de faptul că a existat acces redus la resurse. Gândiți-vă că stăteau oameni în apartament cu 2 camere în care 2 copii învățau la școală online, soțul și soția lucrau online de acasă. Da? Ce a însemnat asta? Și dacă mai erau și profesori, era excelent. Da? Pentru că trebuiau să susțină cursuri în aceleași camere. Da? Deci, inclusiv acest acces redus. Clar, a fost acolo un element de distres, da? Și de lipsă de confort. Revenim în organizație. Unii au revenit în organizație fizic, că au zis, ok, trebuie să de exemplu, noi, cadrele didactice, a trebuit să ne reîntâlnim cu studenții
Și am spus întotdeauna că da, digitalizarea a adus un lucru foarte bun vis-a-vis de accesul la resurse, etc. Dar în același timp este foarte important să avem interacțiunea față în față cu studentul. Da. Examene, lucruri pe echipe, etc. Dar există și companii, așa cum am spus și la început, care au spus, ok, este foarte bine să lucrăm hibrid sau online. De ce ar trebui să mai avem costuri pentru? Cel mai bine este să stăm de acasă, din fața calculatorului, gestionăm mail-uri, intrăm pe webcam, facem ședințe scurte interactive, putem să ne întâlnim cu clienții noștri online și este mult mai ok așa, sau telefonic. Și atunci sunt în continuare companii care fac acest lucru. Este bine și nu este bine. Repet, pe de o parte că nu simți că aparții acelei organizații, da. Nu se mai pentru că nu se mai legătura. creează acel context organizațional, relația din acel context organizațional. Pe de altă parte, nu te simți că ești acolo omul organizațional, omul organizației. Dar, pe de altă parte, da, companiile multinaționale care au sedii în alte țări, este mult mai ok să lucrezi așa. Da? Noi, de exemplu, pe conferințele internaționale se păstrează modelul hibrid. Nu neapărat trebuie să mă duc, de exemplu, am în China, la Beijing, am o prezentare, de exemplu, de lucrare. Nu trebuie să mă duc până în China, ci pot să accesez un link, prezint lucrarea și asta a fost participarea, sau îi audiez pe colegii mei online și asta este participarea la conferință. Da? Sunt domenii în care este posibil și Absolut. este mult mai ușor așa. Absolut. Și nu ușor din punctul de vedere al comodității, Nu. al interacțiunii, Exact. tocmai. Al facilității de comunicare. Exact, al facilității de comunicare, pentru că este extrem de importantă. Exact. Pe de altă parte, aduce în piața muncii această schimbare și eliminare de profesii și introducere de profesii noi. Exact. De aceea spuneam că piața muncii este într-o continuă schimbare, pentru că apar alte și alte profesii. Înainte de pandemie, cred că exista operator de telefonie. Da? Este clar că acesta se va numi altfel, da? Deja vorbim de call center-uri, da? Tocmai pentru că iată, companiile își desfășoară activitatea aceasta online și hibrid. Da. Da? Dar revenind la problematica organizațională, lucrăm 4 sau 5 zile. Nu asta este problema în organizație. În organizație se pune problema cât de funcțională sau nefuncțională este organizația respectivă. Ce comportamente funcționale sau contraproductive se dezvoltă în organizația respectivă. Pentru că dacă nu avem un leadership eficient, centrat pe obiective, dacă nu avem angajați implicați, da? Conștiinciozitatea, de exemplu, este o trăsătură extrem de importantă în ceea ce privește predicția în performanța organizațională, da? Implicarea în muncă, da? Și avem dezvoltare de comportamente contraproductive, de acolo vin problemele organizaționale. Da? Faptul că supraîncărcarea de sarcină, da? Faptul că unul este supraîncărcat cu sarcini și alții zburdă prin organizație nefăcând nimic și se plictisesc la serviciu, cu ghilimele de rigoare, pentru că și subîncărcarea de rol duce la epuizare, pentru că te duci în fiecare zi și stai cu ochii pe pereți. Asta nu înseamnă că ești ok, te simți bine cu tine și cu organizația respectivă. Nu reușești să construiești relația organizațională. Da? Deci apare această epuizare a resurselor care te împiedică să mai faci față situațiilor respective. Și faptul că lucrezi 4 sau 5 zile nu contează. Da. Pentru că până la urmă, da, ok, volumul de muncă va fi același.
Da. Adică doar că se va vom acumula comprima mai în puțin 5, exact, vom comprima în 5 zile, în 4 zile ceea ce făceam în 5 zile. Și presiunea s-ar putea a termenelor să fie mai mare decât înainte. Da? Exact. Este o ipoteză, nu știu cum au gândit-o, dar ideea este că dacă volumul de muncă rămâne același, nu văd rezolvarea situației. Nu una pozitivă, în orice caz. Exact. De asemenea, s-a mai pus problema și s-a avansat ideea că odată ce se produce această modificare a zilelor de lucru, va exista posibilitatea și se va facilita existența unui al doilea job, ca o normalitate, pentru suplimentarea veniturilor. Din punctul meu de vedere, este oarecum o direcționare către o zonă care aduce mai mult stres, mai multă posibilitate de epuizare și de burnout, cu un titlu oarecum încântător, pentru că, da, toată lumea vrea mai multe resurse financiare, un venit mai mare, un standard de viață mai bun, dar nu așa. Dar vorbim de două contexte, în primul rând, vorbim de două contexte organizaționale diferite. Da? Exact. Mai au un job part-time, da, pentru ca să sporesc veniturile. Și acum sunt oameni care au joburi part-time, deci nu se pune problema. Problema este legată de faptul că tu faci adaptare diferită în contexte diferite, interacționezi cu persoane diferite, presiunea termenelor este diferită, complexitatea muncii este diferită, adică rămân aceleași probleme organizaționale, dar pe care la un job le faci în full-time, da, și la un job le gestionezi în part-time. Da? Este într-adevăr un lucru care poate se dorește, dar asta nu înseamnă că rezolvă problema. Adică creează altele. Exact, adică nu înseamnă că dacă eu am posibilitatea să-mi iau un part-time, voi fi mai relaxat sau mă duc spre zona de familie. Nu, fiecare cum se setează. Exact. Hai să ne gândim la workaholic. El va sta 4 zile la muncă, la full-time, și va mai sta încă 3 zile și restul de cele 3 zile în part-time ca să-și facă jobul. Da. Dar asta nu înseamnă că el va aloca timp familiei. Repet și revin la relația asta de echilibru, ne stabilim fiecare dintre noi. Da. Ce înseamnă familia sau plus că poți să faci anumite lucruri împreună cu familia. Da? Mai mult decât atât, trebuie cumva să nu fim constrânși la un job, al doilea job. Exact, da. Este clar că nu trebuie să fii constrâns, că până la urmă poți să alegi. Da, eu pot să aleg, am mai multe variante. Pot să aleg să stau 4 zile la job, să-mi fac jobul perfect și restul de zile să mi le petrec cu familia, cele 3 zile. Pot să aleg să am 4 zile de full-time și 3 zile de part-time. Da? Este alegerea mea, modalitatea în care eu îmi gestionez. Dacă se impune ca eu să mai iau și un job part-time, atunci lucrurile se complică. Pentru că nu trebuie să-mi dai tu direcția, ci mi-o aleg eu ca și variantă sau ca și alternativă. Exact. Pentru că aici sunt mai multe elemente, da? Tipul de implicare, vârsta persoanei, exact. Cât de motivată este să dezvolte lucrul ăsta. Sunt foarte multe lucruri. Se problema și de calificare, pentru că există posibilitatea să nu aibă cele două joburi, să aibă nevoie de banii ăia, dar să nu aibă cele două joburi pe același domeniu. Și atunci este și mai grav. De complexitate, revenim la complexitate. Clar că o să apară profesii și o să dispară profesii. Da. Este foarte clar. Și zona asta a serviciilor se va dezvolta din ce în ce mai mult. Pentru că, iată, avem din ce în ce mai mult, facem apel la servicii. Da? Inclusiv în perioada de pandemie ne-am obișnuit să nu ne mai ducem la market să facem cumpărături, ci să apelăm la diferite firme care fac acest lucru și să-mi aducă cumpărăturile la ușă. Da. Da? Încă se mai practică. Deci, iată, piața asta serviciilor cu siguranță se va dezvolta. Noi în psihologie am avut situații în pandemie în care am avut ședințe de terapie online. Da. Da? Pentru că a trebuit să ne adaptăm.
Dacă fac chestia asta, adică eu lucrez în cabinet ca psiholog sau lucrez într-o organizație ca psiholog și part-time-ul meu înseamnă să fac 3 zile de terapii online, este ok. Adică trebuie să existe o anumită compatibilitate între joburile pe care eu mi le am. Dar dacă eu acum sunt șofer de taxi și 4 zile sunt profesor, s-ar putea să am o problemă. S-ar putea să am o problemă în complementaritatea sarcinilor. Iar problemele oamenilor se repercutează la nivelul organizațiilor și la nivelul macro. Păi ce înseamnă și organizația? Și instituții. Da. Ce înseamnă organizația? Organizația înseamnă oamenii. Exact. Da? Funcționalitatea unei organizații o dau oamenii. Exact. Da? Este normal că dacă oamenii dintr-o organizație nu sunt bine, pentru că de aceea vorbim de starea de bine organizațională, da? Este clar că organizația nu este funcțională, ceva acolo nu merge și trebuie să vedem, să audităm, să vedem ce se întâmplă acolo. Da? Același lucru se întâmplă și la orice nivel, fie că vorbim de instituții, fie că vorbim de organizații publice sau private. Da? Deci, vorbind despre aceste tipuri de instituții, noi ne raportăm la individ. Întotdeauna organizația este reflexia macro. Da. Da? Iar organizația este micro și asta este macro. Deciziile care se iau la nivel macro impactează organizația mică. Exact, tocmai despre asta este vorba și tocmai de aia trebuie oarecum raportate la nevoia reală a oamenilor. Exact. Nu doar la dorințe și la ce ar suna mai bine, poate, sau mai interesant pentru o perioadă scurtă de timp. Așa este. Așa este. Vă mulțumesc foarte mult pentru toate informațiile. Și vă mulțumim și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Am vorbit despre lucruri de interes care ne preocupă pe toți și ne impactează pe toți. Dar, da, există soluții și întotdeauna există ceva care poate să aducă rezultate foarte bune. Până data viitoare, rămâneți în echilibru.